Bună dimineața, salutare tuturor, suntem în trafic. Dimineața asta aș vrea doar să abordez subiectul EMAG Black Friday 2025 în linii mari, ca să vă spun care este părerea mea sinceră despre fenomenul de anul acesta. Care este sentimentul meu, este că fenomenul în curând intră în terapie intensivă. Mai pe scurt, ce cred eu că ar fi bine de făcut în perioada următoare este să ne axăm mai degrabă pe ofertele de Crăciun și pe cât posibil să comparăm prețurile la vedetele care au existat la momentul campaniei versus ce urmează în următoarea perioadă. Pentru că dacă feeling-ul meu e bun, atunci perioada de reduceri se va extinde simțitor și se va duce până spre adânc în ianuarie. Și eu aș urmări în continuare vedetele alea care au fost, adică de exemplu mâncarea de câini sau o altă variantă de a ne îmbogăți puțin garderoba ar fi de bun augur, dar poate nu o să ne mai lovim de prețurile alea, cu siguranță, dar putem să sperăm că găsim ceva bun în următoarea perioadă. Acum, pe scurt, despre Epic Failure-ul de care am avut cu toții parte în data de 7 noiembrie. Da, sunt câteva lucruri de punctat. Aici am înțeles, din ce am mai auzit și eu de pe la alții, odată am avut niște produse, deci numărul 1, niște produse erau marcate în mod eronat ca FBE, Fulfillment by EMAG, am înțeles că se numește programul acesta. Nu țin minte exact ce era, dar cred că asigura inclusiv un preț mai ok și nu era, cum să spun, marcajul respectiv era trecut în mod eronat, astfel încât cumva clienții au fost induși în eroare. Numărul 2 au fost, și asta a lovit foarte tare și va impulsiona din punctul meu de vedere Celery și celelalte magazine înscrise în platforma EMAG de Marketplace să aleagă o variantă de a-și face promovare inteligentă, in-house sau folosind agenții de marketing și să renunțe încetul cu încetul la astfel de platformă, pentru că așteptările tuturor legate de Black Friday au fost foarte mari și de regulă sunt foarte mari în fiecare an, și să pornești cu stoc zero, așa cum au pornit ei, când ei aveau produsele, vorba aia, pe raftul se punea praful pe ele, dar ei figurau cu stoc zero la începutul campaniei la 8 și 7, atunci când s-a dat drumul. E un lucru deloc îmbucurător pentru un seller care plătește comisioane, plătește abonamente diverse, nu știu, poate chiar se mai și împrumută, că am înțeles că acum există variantă de creditare de la EMAG, adică mai nou funcționează și ca o instituție de credit aparent pentru a susține sellerii. Acum, dacă intri în hora cu ei, ești mâncat dacă nu găsești o alternativă viabilă prin care tu să reușești să te descurci. Și pare să că EMAG Black Friday de la ora 8 și 7 minute a adus cu el niște erori și niște fenomene nemai întâlnite, erori de server din partea EMAG. Am înțeles că eu nu le-am prins, eu am tot dat acolo ca nebunul tap să pe reîncearcă, până când într-un final am reușit să mă uit că, și acum trecem în problema numărul 3. Problema numărul 3 era că era stock zero. Cum m-am apucat eu să pun în coș, nu mai știu, ceva, un televizor și cred că ceva mâncare de câini, nu erau acolo, nu mai erau disponibile pentru noi. Și în situația dată, vă dați seama că s-a dus totul pe apa sâmbetei și n-am mai apucat să prindem. Stocul din online pare că nu a fost suficient și din această rațiune mulți ne-au prins și au plecat, cum a venit, cu buza umflată din acest Black Friday, optând poate pentru alte produse, dar care nu... Adevărul este că și cumpără cine are nevoie, adică în momentul ăsta cine vrea cumpără de nevoie ceva, nu așteaptă totdeauna Black Friday-ul sau nu se bazează strict pe vedetele respective. Sunt oameni care, dacă m-ați ascultat și ați ascultat și sfaturile altor persoane înaintea mea, să îți pregătești un buget
cu măcar 6 luni înainte, un 50 de lei, un 70 de lei, un cât poți tu, îți va asigura din start un buget semnificativ pentru acest mare eveniment de marketing foarte așteptat de toată lumea. Ce s-a mai observat? Am văzut printre internauți exemple de produse, nu știu, de exemplu Domestos la 1000 de mililitri elimină 99% din bacterii, nu știu cum, 229 de lei. Mi se pare că pentru un litru să dai atâția bani e extraordinar de mult. Acum, firește, sunt și alte soluții de curățare, dar mi se pare că 229 de lei este cât se poate de prohibitiv. Am mai adăugat aici ceva, un ceas de 1500-2000 de lei în mod normal, era el, am indicat pe, nu știu ce grup de Facebook am văzut, dar era undeva la 4000 sau 4200 lei, nu mai știu exact să vă spun, dar era și asta, am remarcat și asta. Ce mai putem adăuga? Pe parcursul zilei am văzut, știți că în partea dreaptă jos există acolo o listă cu produse sugerate de către EMAG prin care tu poți să mai cumperi ceva vedete. Eu, sincer, cum am navigat printre toate, pentru că m-a interesat prețul la diverse lucruri, am primit din toate categoriile. Probabil că dacă tu erai interesat doar de telefoane sau televizoare, probabil că doar oferte de genul ar fi primit acolo în dreapta jos, pentru că și inteligența lor artificială a platformei a jucat rolul ei. Probabil cu acest rol au ajuns ei să ajungă la 985 de milioane de lei, probabil, da? În timpul campaniei astea. Atât am înțeles că au fost. Deci, o sumă consistentă. Din nou s-au depășit așteptările celor de la EMAG. Nu știu dacă așteptările clienților EMAG au fost atinse, nu mai zic de depășite. Pare că în piață și în comunitatea emagiștilor, să spunem așa, feeling-ul a fost că nu au fost depășite. În rest, faptul că, da, asta nu mai zic, sunt oameni care pornesc jobul chiar la ora 8, fraților. Tu nu dai drumul la EMAG Black Friday la ora 8 și 7 minute într-o dimineață în care oamenii trebuie să fie la muncă, pentru că, vedeți voi, nu totul EMAG, nu tot ce se întâmplă pe lumea asta gravitează în jurul tău. Da? Tu gravitezi în jurul oamenilor care muncesc în fiecare zi pentru a susține tău și ca să-ți cumpere ție produsele. Deci, ce trebuia făcut în cazul ăsta era să avem pornirea undeva la un, nu știu, mie mi-a fi plăcut să fie un 7:30, mi s-a fi părut rezonabil, lumea era deja în mașină, plasau comanda, după care puneau mâna pe volan, cum mă vedeți pe mine acum, și pleca liniștită la muncă. Nu s-a întâmplat, nu a fost așa, lumea stea până la ora 8 și probabil că, văzând că nu găsesc nici vedetele de care aveau nevoie, erau nevoite să mai facă un research ca să prindă și ei ceva. Într-un final, mâncare de câini nu am prins cum mi-aș fi dorit, mi-am dat cauciucurile All Season, care au fost ok, și pace bună. Alte minusuri, acum imediat n-aș putea să vă mai dau altele. Faptul că lumea a cumpărat este un semn clar că avem nevoie de... Da, a mai fi ceva, să nu uit. Mie mi se pare că vedeta unei campanii de Black Friday o reprezintă carnea de porc și reprezintă un indicator extrem de important. Extrem de important, pentru că lumea s-a învățat cu acest tip de produs de câțiva ani de zile, nu mai optează pentru a merge la o măcelărie atâta de des, sau probabil că merg anumiți oameni care nu sunt obișnuiți cu online-ul, dar prețul de 16 lei 36 pe kilogram la carne de porc sfertuită, da, mi se pare un preț decent, se poate lua, cred că vreo 41 de kilograme în această mică carcasă. Dacă se mai adună și încă o familie, atunci cred că lejer te poți pune cu ei la masă, să discutați și să cum faceți o achiziție, împărțiți în două sau ți iei tu și mai pui la ladă, e ok așa. Faptul că s-au cumpărat doar 40 ceva de tone, în condițiile în care anul trecut s-au luat 40 de tone de carne, dar EMAG a suplimentat și să aibă în total 100 de tone de carne de porc, spune foarte clar că aici a fost un pariu necâștigător pentru ei. Mai mult de atât, bun, mașinile s-au cumpărat vreo 22 sau așa ceva, am înțeles.
s-au cumpărat ceva mașini, oameni care nici măcar nu le pasă oricum de programul Rabla, să ne înțelegem, deci nu mi se pare că este relevant faptul că s-au luat mașini, pentru că acolo oamenii cu bani s-au dus și au făcut achiziția pe EMAG. Da? Iar în ceea ce privește imobiliarele, la fel, un indicator eu îl văd destul de puternic pentru anul 2026, este achiziția a unui singur apartament din 9 sau 10 produse expuse pe site. Bun, acum în rest, că tinerimea, da, tineretul s-a dus și și-a luat, a reușit să pună mâna pe biletele la festival, la 10 lei. Că unii oameni au reușit să mai cumpere pachete de turism. Mi se pare, pachete turistice, pardon. Mi se pare ok, acceptabil, lumea mai vrea să iasă din țară, să viziteze anumite locații sau ori la noi în străinătate, e ok, mi s-a părut 3000 ceva de pachete cât au fost un număr acceptabil. În rest, ce pot să vă spun e că mie am impresia că fenomenul Black Friday este în cădere liberă, e în derivă. E nevoie de un alt fenomen de marketing care să schimbe, cum zic ăștia, să rupă pisica, știi? Dacă să schimbe total conceptul de cele mai bune reduceri din an. Soluții există, că inclusiv eu m-am gândit la unele variante, dar cred că sunt mulți oameni care s-au gândit că pot crea ceva și cu tematică bună și cu însemnătate și cu o simbolistică ridicată și să obținem totuși realmente cele mai bune prețuri în an și nu numai la EMAG, ci și la restul magazinelor. Dacă toate ar gravita sub un alt eveniment cu reguli stricte și un regulament mult mai clar, mie mi se pare că ar fi un real succes și un element de noutate care să se bată de la egal la egal cu fenomenul Black Friday by EMAG. Astea fiind spuse, vă las și vă doresc toate cele bune.